Bună ziua, doamnelor și domnilor! Suntem Răzvan Negrea și Liviu Mateescu, redactor șef al infobrașov.net. Eu reprezint argumentul.ro și astăzi dăm drumul celui de-al 6-lea episod al sezonului 2 din Brașov. Bine ai venit, Liviu! Bine te-am regăsit! Uite, cred că la Netflix, pe sezoane. Da. Începem cu o mică întârziere din cauza faptului că în această săptămână a fost o săptămână plină, o ședință de îndată convocată luni de către primarul George Scripcaru, o ședință de Consiliu Local, una de Consiliu Județean, o conferință de presă de la care tocmai ne-am întors și multe alte peripeții prin care orașul nostru a trecut. Liviu, cu ce începem? Uite, scria un coleg de-al nostru, cine este noul director al Corona Brașov? Deși am fost la această conferință, trebuie să recunosc, nu am fost foarte atent, pentru că am avut chestiuni mai importante de făcut. Am primit niște documente și a trebuit să îmi arunc un pic ochiul peste ele. Am să te rog să vorbești tu mai mult despre această conferință. De la Corona. Acum, uite cât incredibil e biroul celălalt. Agenda, mă scuzați, ies un pic din emisie, dar pentru a reintra imediat. Deși tu ai fost foarte interesat de ce spunea George Scripcaru acolo, nu? Dar cheamă Oancea. Bogdan Oancea, nou director de la director general al Corona. De ce George Scripcaru spunea următorul lucru, când a venit el și a văzut ce este acolo. Deci Corona era un fel de club, nu știi, era un club pastoral. Nu, era o corporație. O corporație. Deci erau manageri, inclusiv magazionerul era manager de magazie. Managementul se mai manifesta și, de exemplu, la, știu eu, portar, era managementul portarilor. Toți erau manageri, toți își stabileau salarii în funcție de această management. Despre acest subiect a vorbit George Scripcaru și în conferința de presă de joia trecută și spunea că sunt 17 persoane. Toți erau, unul era mai manager decât altul, unul era manager și avea manager pentru sportul de iarnă, sportul de vară. Vorba ta, portarul era manager intrare. Femeia de serviciu era manager curățenie. Secretariatului, era management. Da. Ce se întâmplă? Că spune în nomenclatura asta de profesii, managerului poate fi stabilit oricât. Deci dacă manageriază ceva, inclusiv o managerie, ceva, poate să stabilească, și asta era, de fapt ce era? Era o imensă țepuială din bani publici, o imensă drenare și prejudicierea bugetului public. Că îi stabileau niște salarii care ajungeau la 1000 de euro, dar după ce au președintele României, auzi, la Corona, management. Corona. Da, spunea data trecută de un lituanian care ajunsese la vreo 8000 de euro și toți ăștia sunt 8000 de euro pe lună salariu. Pe lună? Da. Pe pământ. Am uitat ce am vrut. Toți făceau sport, dar ei erau sportivi, aveau o legătură cu sportul cumva. În sensul că, de exemplu, am anumiți manageri de acolo, că erau manageri, team manageri, că erau manager de, știu eu, de palier, manager de ce erau, de terenuri, aveau legătură cu sportul. Deci ei și declarau în declarația aceea, știu, activități, curriculum vitae, că au făcut sport când erau mici la școala generală. Și asta îi califica pe ei pe funcția de manager la un club sportiv cum e Corona. A unui club sportiv. Manager, ai unui club sportiv. Da. Atunci de postul primar, eu sunt foarte interesat să aflu dacă în noua organigramă a Coronei vor apărea și secții noi, precum curling,
Pentru că avem capitanul echipei naționale de curling, este un brașovean și parcă ar fi și păcat ca această persoană să nu poată practica în continuare curlingul la cel mai înalt nivel. Sau practice la unei patinoar olimpic, acolo, în tractorul, nu? Pe gheață. Da, deocamdată îl practică pe terenul de basket. Deocamdată îl practică în Parlamentul României. Din fericire pentru domnia sa. Acolo unde se bucură și de o imunitate atât de mult dorită, dar mai ales atât de mult necesară acestui capitan al echipei naționale de curling. Anul trecut, spune George Scripcaru, după o analiză sumară, că n-au intrat în toate dedesubturile corupției și șmangleilor și fraudelor și deturnărilor de fonduri și de lapidărilor de acolo, de la Corona, dar anul trecut au cheltuit 12 milioane de euro buget. Dar spune, copiii n-au tricouri, hocheiștii n-au crose, da? Nu li se asigură mese juniorilor care în diverse echipe, o masă, nici măcar caldă, un sandwich acolo. Dar toți au cheltuit 12 milioane de euro. Ai zice că, dumne, am scos niște campioni de renume mondial, european, etc. Nu, s-a scos nimic de acolo. S-au scos banii, nu? Cum s-au scos? Cu ce sifonări? Sifonări de bugetare. Salarii și impozite plătite la stat. Salarii, uite, iurel. Și au început un audit intern de la primărie să facă acolo, sau la comunile de cap ce-au găsit. Bun. Și acum ce e de făcut? Am fost conferința de presă pe tema. Păi ce e de făcut? Trecere la arestări. Păi ce să fac? Eu am întrebat și eu în conferința de presă. Dom'le, când puneți plângere penale, că sunt o grămadă de infracțiuni susceptibile, că nu stabilește primarul care sunt infracțiuni, procurorul. Dar susceptibilități de infracțiuni există zeci. Bun, dar pentru acest lucru cineva ar trebui să și sesizeze. Dacă cineva nu se autosesizează. Tare, dacă sunt nereguli chiar atât de mari, probabil că organele competente ar trebui sesizate sau să se autosesizeze. De alminteri, legea spune foarte clar, funcționarul public, angajatul că este un demnitar, că este primar, că nu, orice funcționar public, este obligat, potrivit legii, să denunțe. Când identifică anumite și crede el că sunt probleme de infracțiuni privire la bugetul de stat, că sunt infracțiuni de corupție, e obligat, nu? Nedenunțarea știi că e infracțiune? Da, e tăinuire. Tăinuire. Nu merge să nu se... Dacă ați stabilit că, băi, sunt niște suspiciuni de fraudă, de corupție, de orice, de abuz în serviciu, obligat cine a luat act de asemenea infracțiuni să le denunțe imediat, la cel mai apropiat parchet. Dacă tot vorbești de denunțuri sau de autosesizări, uite, eu în 27 ianuarie am luat-o un pic invers, e și un pic oboseală, eu am venit la 3:30 noapte de la București. Nu, de la București. De la meciul Stelei cu Manchester United în ultima etapă a Cupei UEFA. Dezamăgitor, nu? Da, foarte dezamăgitor. Meciul, atmosfera nu s-a ridicat la nivelul așteptărilor. Masa presei pe Arena Națională e undeva pusă la etajul 4, dacă nu mai sus de în nivelul etajului 4. Îi vedeai pe ea de pe partea aia, îi vedeai cei câți copii de 12 ani. Nici de cum că sunt jucători ai lui Manchester United sau Steaua București. În fine, hai să trecem peste chestiunea asta. Dacă tot vorbeam de denunțuri sau autosesizări... Obligatorii de făcut, încă o dată, pentru angajații statului este obligatoriu de făcut. Nedenunțarea este infracțiune. Subliniez autosesizări. În 27 ianuarie am scos un material referitor la un hotel fără puz
care se dorește a se construi pe o platformă pe care în trecut se depozita benzină. Deci nu zic carburanți, că era strict benzină. Un cetățean german, pe numele său Martin Sonke sau Martin Sonke sau Martin Soenke, pentru că apare peste tot, apare cu câte o literă în plus sau în minus, mă refer la Registrul Comerțului, la ANAF, dar în documente oficiale domnul se semnează Sonke cu U de la nemțesc. A cumpărat în urmă cu câțiva ani un teren în valoare de 1.000.000 de euro, suprafață 9.000 și ceva, nu mai mi-aduc aminte, 9.400-9.500 de metri pătrați lângă gara din Bartolomeu, pe strada pe calea Făgărașului. Bun, acolo spuneam că a fost un depozit de benzină, 3 depozite la subteran, 3 depozite la suprafață, 2 depozite subterane, din care probabil au fost deversări de carburant. Ca atare, conform regimului tehnic al referitor acestui spațiu, în certificatul de urbanism 1867 din 9/7/2014, certificatul urbanism semnat de George Scârcaru, doamna Manolache, cine mai semnat pe acolo? Nu găsesc acum. Erau 4 semnători. Oricum, eu am toată documentația. Domnii vor să construiască domnul respectiv vrea să construiască un hotel P+6 fără PUZ, adică fără autorizație de construire, adică în baza unui PUD. PUD-ul are la bază o hotărâre de Consiliul Local. Certificatul de urbanism al acestei construcții referitoare la acest teren expiră în 28 februarie anul curent. A fost obținut cu valabilitate de 2 ani în 2023. Iar pentru ca acest PUD să fie aprobat, au nevoie de un HCL. Ca atare, în 11/10/2024, societatea acestui cetățean german, Fix Import-Export, a solicitat aprobare PUD și emiterea aviz arhitect șef pentru construire hotel P+6, amenajări și împrejmuiri. Bun. Din păcate, pentru domnia sa, eu am dat drumul acestui articol cu câteva zile de ședința de Consiliul Local. Dar oamenii au fost conștienți și n-au introdus nici pe ordinea de zi, nici pe lista suplimentară un astfel de proiect. De ce spun chestia asta? Și de ce subliniam la început autosesizări? Pentru că avem documentația necesară pentru începerea unor cercetări mai ample. Având în vedere statutul meu, eu nu pot să fac astfel de cercetări, dar cei îndreptățiți o facă, dacă se vor autosesiza, voi fi dispus să pun la dispoziție toată documentația pe care nu am publicat-o în respectivul material. Bun. Cu ce continuăm? Ce s-a mai discutat pe la Consiliul Local? Cele, nu? Cele, da. Local. Brașovul a ieșit, Primăria Brașov, municipiul Brașov va ieși din asocierea de la Fineco și despre chestia asta am spus. Aveau 5,36 acțiuni în acționariatul Fineco, acolo unde familia Butuzea deține 93%, mai exact fiica domnului Butuzea, celebrul prinț al asfaltului, sau cum era, rege al asfaltului. Nu, prinț, că regi sunt un Brărescu, că știu de ani erau regi, el era un prinț. Un amără de prinț, nu? Da, era și el puternic în centrul țării, dar atâta, nu se compară cu un Brărescu, ce n-ai mai. Noi vedem ce autostrăzi face un Brărescu, îți compară
ne ca nimeni cu Brănescu. Dar e un prinț, că avea toate contractele de asfalt și în Brașov, cred că avea și cu Covaz. Chestia este că... Da, și contractare sub contractare se coia de la Valdec din Sfântul Gheorghe. E o întreagă mafie acolo, Caracatița are mai mult noi ecologice. Ce înseamnă? Că până mai să explicăm, dar tu mai ales că te-ai ocupat de acest subiect, ce însemna faptul că primăria Brașov deținea acești 5, ceva la sută? Da, 5, ce favoriza de fapt firma Fineco? Cum era favorizată în licitații? Practic, eu am un tricou pe mine, sunt îmbrăcat cu un tricou care spune multe. Am mușcat-o, tura asta, am înghițit și o gărușca, au ieșit din Fineco într-adevăr. Astfel, adică vor ieși din Fineco, astfel astfel Fineco nu va mai fi o unitate de interes public, ca atare va putea să participe la licitații. Bun, degeaba au ieșit ei, Fineco va participa la licitații, dar având în vedere că este deținătoarea singurei rampe ecologice din Brașov, din județul Brașov, singura rampă care... De ce se împiedică Consiliul Județean să mai facă acea rampă ecologică de ani de zile? Ajung imediat. Vor participa la licitații. Bun. Licitații la care Primăria Brașov, alături de Consiliul Județean, se pregătesc să câștige SMID-ul. SMID-ul este în valoare de 140 de milioane de euro și ce să vezi, distracție faină, acolo numai consultanța este de 10%. Deci 14 milioane de euro. Cine crezi tu că va patrona această consultanță? Consultă ce? Păi nu știu. Dar ce consultă ce? Nu știu ce vor consulta. E vreo firmă de avocatură internațională? Nu știu. Cum se va sorta? Dar ce este? Ce consultă cine? Eu, pe la urechile mele, au ajuns niște informații referitoare la un anumit domn Faur, care întâmplător a avut niște firme de-astea de consultanță. Care consulta ce? Șmirghelul de pe da, îi consulta pe aia cum să sorteze, cum să selecteze și cum să recicleze corespunzător gunoiul. Am înțeles că... are și niște autorizații, niște acreditări europene. Da, sigur. Adică și-a diplomea... Omul este. Nu putem să punem la îndoială calitățile de consultant ale acestui domn Faur, despre care doar se zvonește că se va ocupa de această consultanță. Cine este acest domn Faur? Îl cunoști? Ginerele domnului Todorică. Care, să spunem și cine este domnul Todorică, vicepreședinte al Consiliului Județean. Așa. Din ăștia 14 milioane, crezi că vor rămâne? Eu cred că vor rămâne toți la firma care va face consultanță. Care specific, nu trebuie să fie neapărat, pentru că așa ce legislația, frate. Ce vorbești? E legislație hoțească. Hoțească. Nu ei și-au făcut-o. În fine. Specific, nu este obligatoriu ca firma domnului Faur să se ocupe de această consultanță. Acum, mai specific, nu este obligatoriu ca din 5-14 milioane neapărat domnul Faur să facă împărțeală. Și mai specific, nu este neapărat obligatoriu ca o parte... 10%. Ba nu, e 10%. Da? Ca o parte din această zeciuială să ajungă acolo sau acolo. Deci asta e deja corupția din legislația Uniunii Europene, care prevede neapărat să ducă pe consultanță nu știu ce. Pentru asta a ieșit... Von der Leyen, mai știu, pe măsa soia, cum o cheamă, numai asta e impus, să se dau consultanțe la anumite firme, adică corupție pe față, șpăgi pe față, ce face consultantul, ia o șpagă. Pentru asta a ieșit Primăria Brașov, pentru asta a ieșit Primăria Brașov din acest parteneriat de asociere din cadrul Fineco. Ce să vezi? Cei de la USR s-au opus vehement.
Timp de 4 ani, aceștia n-au făcut absolut nimic, mă refer la vechiul primar și la useriști, n-au făcut absolut nimic. Doar că au dat consultanță și ei. Datorită spiritului lor civic de ecologiști. Asta să le-o spună lui Mutu. Ei n-au făcut chestia asta timp de 4 ani pentru că n-au avut intrare la Fineco și nu puteau să pape și ei bucățica de tort. Iar acum, când Scripcaru o face, s-a opus vehement. Poate domnul primar este foarte bine intenționat și vrea ca lucrurile să meargă strună. Eu nu spun că primăria va da bani către, sau Scripcaru va da bani către Buduzia. Nici de cum. Eu spun doar care vor fi mersurile. Și apropo de Scripcaru, ai văzut astăzi, pare așa îmbătrânit, se simte trecerea anilor. Și peste experiența primară, pe câte mandate? Al cincilea mandat. Da. Și eu aș avea cearcănele, aș zgâria cu cearcănele pe parchetul. Referitor la intervenția unui anumit jurnalist, coleg de-al nostru cu vechime, ai văzut ce repede i-a sărit Țandăra cu... Deci se vede, a început să îmbătrânească și primarul nostru. Nu mai este la fel de tânăr ca acum 20 de ani. Da, ce să-i faci? Vârsta și colegul jurnalist, și timpul își lasă amprenta asupra fiecăruia. Și colegul jurnalist insista pentru angajarea sportivilor străini la Corona. Păi și Scripcaru spunea, bă, dar hai să vedem dacă nu cumva sportivi români să angajăm acolo, sau copii sau tineri români. Că angajăm repede numai străini. Și ăla susținea necesitatea apodictică a aducerii străinilor din Togo, Camerun, Bangladesh, Burkina Faso. Îi aduce aici ca să facă sport, pe banii municipalității. Nu știu acum unde e adevărul. Să vedem unde e adevărul, pentru că numai sportivi străini sunt angajați la Corona. Unde sunt rezultate? Unde sunt pistoale, unde sunt alea, unde sunt titlurile, unde sunt, nu? Campionatele câștigate, unde sunt? Unde sunt? Păi nu sunt. Au tot adus din străinătate. Angajați o grămadă. Și el susținea că nu trebuie să fie numai din străinătate mai buni. În primul rând că asta susținea. Respectiv jurnalist susținea ăia din străinătate sunt mai buni decât ăștia noștri. Bravo! Păi, Bun, Liviu, hai să încercăm să ne apropiem de sfârșit, pentru că eu am imediat o zi jumătate. Hai să vedem, că am început cu ședința de îndată, CL-ul, CJ-ul, conferința de presă și le-am luat invers. Spune-mi tu de CJ... La Consiliul Județean, merg și eu ca spitalul. Ca tot omul. Zic, hai să mă duc să văd, le-am mai venit o minte la cap. Din perspectivă penală, bineînțeles. Ce crezi că imediat Adrian Veștea, punctul numărul 7 a fost aprobarea metodologiei de concurs pentru managementul spitalelor din subordinea Consiliului Județean, deși pentru managementul Spitalului Județean. Deci până la urmă, toată ancheta mea, preluată și magistral și de voi și de Press Connect, a dat niște, a speriat un pic, a zgâlțit un pic din jilțurile alea de mandarini județeni ai Brașovului, mai ales că a venit Adrian Veștea de la București, din ministeriatul la unde aia lui cam tare acolo, trebuie să fii foarte atent ce semnezi, ce faci, pentru că procurorul e la ușă. Și a venit aici, era trai pe vătrai, nu făcea nimeni concursul, se prelungeau managementul la Spitalul Județean se prelungea din 6 în 6, nu în 6 luni, deși zice legea clar că nu poți să prelungești mai mult de 3 luni. Și spuneam, ce era, o țineau așa, când a preluat, știe că răspunde și nu se joacă. Și Adrian Veștea deja a pus metodologia și de concurs în funcțiune. Numai că părerea mea că prea târziu pentru a mai contracara efectele penale ale încălcărilor de lege, nu-i așa, din anul precedent, când s-a încălcat flagrant legea organizării în domeniul sănătății și a
concursurilor pentru managementul spitalului, la Spitalul Județean. Apropo, n-am discutat noi când ne-am întâlnit la Consiliul Local și ce ne-a spus doctorul Dan Grigorescu. Că în Spitalul Județean nu mai este ser fiziologic. Nu, spui, unde e managementul, frate? Dacă nu mai e ser fiziologic, nu mai e ață chirurgicală, nu mai sunt branule. Stai puțin, eu anul trecut am scris despre cum le-au tăiat internetul pentru că nu plătiseră facturile. Anul trecut scriam despre întârzierile de pentru serviciile de catering, adică mâncarea bolnavilor. Și câte n-am mai scris? Păi și mulți, dacă dispar și elemente esențiale pentru activitatea medicală, normal că medicii de acolo se revoltă. Și asta am reliefat noi în Info Brașov, în argumentul preluat și la Press Connect. Spune și de cartea aia lui, fă reclamă, că m-a zăpăcit el, dar eu nu știu, aia pentru mâine, eu trebuie să mă uit și eu. Nu abordez acum subiect. Ok, hai să ajungem și la ultimul capitol. Spuneam de o ședință de îndată. Noi vinerea trecută, din anumite motive, nu am mai putut să filmăm. Am fost și noi la sărbătoarea Unirii Mici, 24, și în timp ce oamenii dansau făceau hora Unirii, unei anumite doamne i-a venit o idee. Ce ar fi? Care, bineînțeles, se plictisea singură. Da. Că dacă doamnele ar avea mai multe idei deodată, el ar fi un grup de idei. Dar așa, plictisindu-se singură, frate, ideea respectivă, cum zicea Toma Caragiu, întreba pe Căpșună. Auzi, mă, Căpșuna are o idee. Căpșuna, dar nu se plictisește singură, frate, ideea asta. Ia zi un ideea pe care a avut-o doamna. Văzând ce vroia să propună domnul George Scripcaru, doamna cu pricina, adică mai ales mă refer la faptul că pe bună dreptate primăria vrea să ia patrimoniu, între ghilimele pe bună dreptate, vrea să preia patrimoniul Secerial, deoarece Secerial este o firmă care, părerea mea, va sări peste etapa de insolvență și va intra direct în faliment, având în vedere ce cifre de afaceri are această societate. Doamna cu pricina probabil terminase de tocat toată documentația din arhivele Rialului și s-a gândit ca luni, vorbesc de lunea din săptămâna curentă, adică mai exact data de 27 ianuarie, împreună cu anumite angajate din subordine, să se prezinte la Serviciul de Cadastru și Publicitate Imobiliară, să înregistreze în favoarea Rial toate contractele pe care societatea le mai are în chirie. Menționăm faptul că din spusele primarului George Scripcaru, Rialul trebuia să dea o cotă parte, parcă 50% sau nu știu exact procentul, din chiriile pe care le obține trebuiau să le dea municipalității. Această societate Rial este în subordinea Consiliului Local. Bun. Un iepuraș a sărit din Rial și nu știm pe ce cale a ajuns pe la urechile lui, a ajuns la George Scripcaru, căruia i-a povestit faptul ce vrea doamna să facă luni. Okay. Un iepuraș a ciripit. Da, un iepuraș a ciripit. Da. Bun, oamenii pe repede înainte au convocat o ședință, director de CF, avocați, ședință care s-a întins până după lăsarea întunericului. Iar luni dimineață, Vulpoiul Geo, pentru că de asta scrie aici, Vulpoiul Geo, ce a făcut? A retras punctul de pe ordinea de zi a ședinței ce a avut loc în 30, deci suntem în data de 27. La ora 10 a convocat o ședință de îndată pentru ora 11, ăștia au fost nevoiți să vină și pe repede înainte primăria a preluat patrimoniul. Se numește coup d'etat.
a dat un coup d'etat asupra patrimoniului. Și au lăsat-o pe această doamnă cu bluza umflată. Păi să spunem și cine este doamna. Doamna director a societății Rial. Cum se numește? Am uitat. O lăsăm nedenumită așa? O lăsăm nedenumită. De ce vrei să o lași să aibă și ea un ultim weekend, mă rog, liniștit, pentru că sigur urmează acolo, bineînțeles că urmează un val de cercetări penale la Realul ăla. Păi stai un pic. Valul ăsta de cercetări penale la Real a început de mult. Nu urmează. E început de mult. Da. Păi văd că nu se mai finalizează. Dom'le, trebuie până la prezumția de nevinovăție, până la sentința definitivă e prezumția de nevinovăție. Așa da, că da. oamenii au cercetat mult acolo. Păi tu gândește-te că doamna. 1300 sau 1600 de apartamente pe care vulpoiul Geo le-a luat de sub nasul doamnei direct sub municipalitate, sub primărie. Exact. Deci cine e șeful? Cine și-a luat 1300 sau 1600 de apartamente? Și l-a luat el și le-a dus în primărie și l-a dus în... Păi nu le-a luat pe persoană fizică, le-a luat pe persoană administrativă. Administră municipalitatea. Băi, ea nu mai e administratul aici, nu mai e înregistratul 1600 de apartamente, vă dați seama. El mai fătul, măi, duduie, acolo, nu mai fătul. Iasă că prezum noi, păi, hotărâre pe ședință de îndată, de fapt, da, un fel de a instituit, practic, în zona asta patrimoniului public al municipalității, a instituit un fel de stare de necesitate. Știi ce îmi place mie? Nu? Ca să zici stare de asediu. Timp de 4 ani, usericii erau foarte șmecheri, foarte bine intenționați și foarte plini de inițiativă. Acum, de când nu mai sunt la butoane, ce să vezi? Da, Au intrat în opoziție. Exact la fel cum argumentul a fost timp de 4 ani. Doar că argumentul a rămas și va rămâne încă 4 ani în opoziție. Și acum plâng cu lacrimi de crocodil asupra gestionării bugetului municipal, dar cum și-a permis să ia, să nu lase la Realul ăla prăduitor de patrimoniu public Real, a fost întotdeauna o regie de interes local prăduitoare. Să nu lași, cum să nu lași 1600 de apartamente prăduitorului, care e prăduitor istoric de acum, Realul prăduiește în anii 90. Și da, deci duie să și acum plâng cu lacrimi de crocodil pe mormântul, ceea ce este corupta, mult prea profund corupta Real. Așa a fost, așa și, da, sper să falimenteze, să desfințeze dracul odată. Să ne mai șparlească nouă, să nu ne mai șmanglească nouă patrimoniul public al municipalității. Real, acest Real. Infect, un Real infect, a condus de o directoare infectă. O infectă de directoare. Să încerc cu e. Că ce a încercat ea să scoată de sub cumva, să manevreze 1600 de apartamente, nu e posibil așa ceva. Bun, acestea fiind spuse, eu promit că în acest weekend am să mă odihnesc după lunga zi de, cred că are 36 de ore deja ziua mea. Adică de când sunt eu, de când m-am trezit din somn. Voi încerca să promit că în data de 4, la ora 14, așa cum v-am obișnuit, următoarea emisiune va fi încărcată, nu ca astăzi cu o mică întârziere. Ce am mai vrut să spun? Da, în emisiunea trecută, în episodul 5, Mihai Câmpianu îl provoca pe primarul municipiului Codile, Mihai Câmpianu îl provoca pe Severius Beșchea, primarul comunei Târlângeni, să participe alături de noi la un braș show. Deci adevăr sau provocare pentru Beșchea de la Târlângeni. Să vedem ce acceptă. Să vedem dacă va fi adevăr sau adevăr sau provocare. Dar chiar, uite, hai să facem o regulă. Uite acum am venit. Noi există de adevăr sau provocare. Păi dacă nu acceptă provocarea, atunci hai să vedem care e adevărul. Corect? Dacă nu vine, atunci adevărul e al nostru. Ok.
Corect. Dumnezeu, să ne înțelegem. Întotdeauna am spus, stăpânii adevărului sunt aceia care îl exprimă. Corect. Respectul adevăr. Pe ăia care tac din gură, n-au decât să consimtă. Eu sunt cu convins cei că... care emit, nu așa, și spun adevărul pe față. Eu sunt convins că Severius Beșchea va accepta această provocare. Păi dacă să ne lase pe noi să emanăm nu știu ce adevăruri pe aici, mai bine. Până data viitoare, weekend plăcut și toate cele bune!